Mă bucur să fiți alături de mine în a treia zi din această săptămână de îndrumare. Așa cum știți, în această săptămână noi am dăruit un protocol pentru sinuzite și frontite. Și în această seară eu am o invitată specială care o să ne vorbească despre tehnici de automasaj reflexorigen. Este terapeut și am să o las pe ea să se prezinte și să vă ghideze în această lume minunată a aromaterapiei și reflexoterapiei, pentru că eu știu că ea face o muncă minunată. Migdana, te las să ne îndrumi. Bună seara, mă auziți? Da, da. De regulă? Da. Bună seara, oameni frumoși și bine v-am găsit. Sunt Migdana Ștefănoai, reflexoterapeut și mare pasionată de ceea ce fac și cu drag am răspuns invitației Sorinei de a vă arăta câteva tehnici de presopunctură și reflexoterapie care să vă ajute să defundați nasul și să respirați mai ușor. Puteți să faceți împreună cu mine ca să învățați mai ușor aceste exerciții. Deci avem 4 perechi de sinusuri: frontal, sfenoidal, etmoidal și maxilare. Denumirea este dată de oasele care le conțin, oasele craniene care le conțin. Așa. Unul dintre exerciții de la acest punct, care în medicina chineză se numește Palatul Înțeleptului, și prin presare putem să presăm cu degetul arătător sau așa și îl presăm, să simțim aici o presiune asupra craniului. Stăm câteva secunde, putem să închidem și ochii ca să ne interiorizăm și ușor, ușor coborâm către marginea sprincenei și iarăși ne oprim și presăm puțin mai mult. O să simțim puncte dureroase. Aceste puncte care le atingem și le presăm sunt dureroase pentru că se eliberează acele blocaje. Așa, pe urmă urcăm. Eu folosesc așa 2 degete, că mi-e mai ușor. Urcăm către același punct și practic vom coborî iarăși și vom uni iarăși aici. Presăm. Urcăm iar, unim toate punctele de la baza sprincenei de aici, le unim cu acest punct. Și iar. Și atunci când ajungem în acest punct lateral, presăm iarăși. Și iar în sus. Putem să schimbăm mâna. Iar urcăm, iar coborâm și iar presăm, urcăm și coborâm. Deci vom atinge aceste puncte, aici, la capătul sprincenei, aici și aici. Da? Apoi coborâm pe partea frontală, o să-mi scot ochelarii, nu o să vă mai văd așa bine. Și avem aici un punct foarte important, foarte, foarte important. Și vom ajunge la acel punct în felul următor. Cu degetul arătător alunecăm până se oprește. Și acolo unde s-a oprit, vom simți iarăși o mică durere sau un mic disconfort și apăsăm cu putere
Și deja putem, dacă inspirăm, putem să realizăm că respirăm mai ușor. Se stă între 15 secunde și 30 de secunde pe un punct. Apoi avem aici două puncte foarte importante. Cu cele două degete mari le apăsăm în felul acesta. Mai întâi facem o presiune, apoi rotim, facem o rotație asupra punctelor și apoi o dispersie. O dispersie se face sub sprânceană, așa. Sau pe sprânceană, cum nimeriți. Ideea este că este acest os, o margine, pe care facem dispersia. Coborâm mai jos, iarăși două puncte foarte importante aici. Și venim cu presiune. Presăm și coborâm în jos. Deci de aici presăm și coborâm. Și mergem pe linia nasului în jos, dacă se vede. Așa. Sau mai putem face în felul următor, rapid, așa. Următoarea manevră este aici, pe cele două puncte. Aceste puncte se numesc în medicina tradițională chineză întâlnirea miresmelor. Deci aici. Și facem pressing asupra acestor puncte. De obicei aceste puncte dor destul de tare și rotim. Următoarea manevră vom folosi cele două degete, acestea sau unul, cum veți reuși, și vom merge circular de aici, de la cele două puncte, de la baza nasului, da? De aici, în sus, circular. Așa. Trebuie să simțiți țesutul și să-l ridicați. Să simțiți până sus și de la capătul lor. Apoi, în același sens circular, putem să venim cu coborâre. Urcare, coborâre. Bun. Mai avem pe partea asta unde linia aceasta unde sunt cearcănele, da? Ca să vă zic mai în mod popular. Și întindem și facem o dispersie a sinusurilor de aici. Și putem să mai facem și așa. Aici. Pe maxilar. Da? Bun. După cum știți, aceste organe au puncte reflexe pe întreg corpul. În palmă, în talpă, plantar, palmar, coloană. Vă voi arăta un exercițiu foarte bun pe care vă recomand să-l faceți în fiecare seară ca să puteți respira noaptea bine. Ajută și în cazul celor care au deviații de sept, care sfărăie, care se sufocă.
chiar și atunci când suntem într-o stare acută. Deci luăm palma și vom începe, aici avem punctele reflexe ale sinusurilor, în vârful degetelor, și la palmă și la talpă. Și vom lua cu degetul mare să apăsăm cu vârful degetul cel mic și apăsăm puțin cu unghia, punem o presiune aici, în vârf. Și coborâm pe fiecare segment, ușor, ușor, așa. Continuăm următorul segment de la deget. Trebuie să avem răbdare cu fiecare deget în parte și apoi putem să schimbăm așa și facem în felul acesta și cu ultimul segment de la deget. Ca să fie eficient, începem cu degetul cel mic, unde doare cel mai tare, la degetul cel mic doare cel mai tare. Apoi continuăm cu următorul în modul acesta similar. Pe fiecare segment, la fiecare mână. Da? Și apoi revenim iarăși și puțin înțepăm aici, în vârful degetelor, cum vă vine mai ușor. Da? Nu știu cum să vă arăt. Aici. Și să facem inclusiv și pe lateral. Bun. Se recomandă 2 minute pentru fiecare mână, mână, până la 4 minute. Apoi, reflexoterapia în talpă. Înainte să treci de la talpă, Migdana, scuză-mă, eu nu mi-am dat seama că tu nu te vezi fața foarte bine și în momentul în care ne-ai făcut primul exercițiu, multe persoane au văzut mai mult planșa decât pe tine. Poți să repeți primul exercițiu, te rog? Care anume? La față? Da. Cel de aici? Da. Pentru că până mi-am dat seama să te pun în prim plan, nu s-au văzut exercițiu și eu cred că persoanele o să se uite din nou la video și o să-l facă cu ajutorul blendurilor pe care noi le-am oferit și o să le fie mult mai ușor să te urmărească așa. Exact. Deci primul exercițiu era cu plecare din acest punct, care se numește Palatul Înțeleptului, se unește prin presare ușoară, alunecare, capătul sprâncenei, ne oprim aici și presăm, stăm pres de 15 secunde, apoi revenim, iarăși coborâm și stăm, iarăși urcăm, coborâm aici, iarăși urcăm. Eu vă arăt un pic mai la rapid, dar se stă un pic pe pressing, un pic mai mult, aici. Cam cât se stă mai mult de un minut? 15 secunde pe fiecare punct. Numărați până la 15 și este foarte bine. Iar și aici. De asemenea, aici, la punctele acestea, putem să folosim partea aceasta a degetului, da? Și să ciocănim puțin așa, spre exterior. Așa putem să facem o dispersie și a durerii, dacă ne doare capul.
Mhm. Putem să urcăm până sus. Observați că atunci când ciocăni, sunt puncte care se eliberează. Simțiți o mică durere, dar acele puncte se eliberează. Super. Bun. Am rămas la picior, da? La talpă. Da. Așa. Deci, după cum vă ziceam, în vârful degetelor, pe partea plantară, avem sinusurile și la piciorul stâng și la piciorul drept. Se execută plecând de la baza degetului o mișcare de alunecare cu vârful degetului mare în sus, spre vârf. Și iarăși, acolo unde vedeți punctulețul acela albastru, se menține apăsat cu mai mult cu degetul mare. Da? Nu știu cum să vă arăt că n-am un picior aici, dar la fel cum am făcut aici, da? La degetul de la mână, doar că plecăm așa și ținem mai mult apăsat în sus. Da? Puteți să folosiți acel blend pentru sinuzită, este foarte bun când vă faceți acest masaj și vă recomandați împreună la mâini și la picioare ca să puteți să dormiți liniștiți, fără să aveți probleme de respirație, fără să vă doară capul. Ar mai fi un exercițiu pentru copii. Copiii cu nasul înfundat, putem să îi ajutăm în felul următor. Inspiră, expiră, acoperim, ne ținem de nas, da? Și coborâm capul. Și apoi ridicăm. Și iară inspiră, expiră, ne ține de nas, coborâm capul. E foarte bun și pentru copii, pentru că eliberează de aici, din zona aceasta și pare un joc frumos pentru copilași să-l facă. Cam cât se stă capul în jos? Tot așa, prea mult. 15 Poftim? secunde? Zic tot așa cu capul în jos? Mai puțin? Câteva secunde, nu? Ținem până la 3 atunci, ca să facem și de un joc. Da, până la 3, pentru că îi ținem fără respirație când și acoperă nasul, nu puteți să stea prea mult. Da, până numără la 3 e în regulă. Ok. Da. Da, e mai atât am avut de zis. Deci aceste exerciții ajută la descongestionarea sinusurilor, la eliminarea mucusului, desfundarea nasului, pentru chiar și în durerile de cap, sinuzite, cum ziceam, probleme de sfărăit, deviații de sept și cam atât am avut să vă zic deocamdată. Nu fugi nimic, Dana, vroiam să te întreb. Ai specificat că la degetul mic doare mai tare. Există o explicație de ce? Da, e vorba de meridianul intestinului care trece pe aici. În medicina tradițională chineză se zice că prin punctul acesta e legat de acest punct, da? Și e un meridian care străbate corpul la intestinului subțire. Și intră niște energii mai de joasă vibrație atunci când noi suntem supărați, când suntem nervoși, suntem vulnerabili aici în punctul acesta. Și
are legătură cu acest deget, da? Și de aceea doare mai tare. Și rând de aici energiile stocate în acest deget, ușor putem trece și la celelalte. O să vedeți pe corpul vostru că doare mai tare. Să înțeleg că dacă se repetă aceste exerciții, în special cele de la mână, în timp durerea se diminuează? Da, da, pentru că se elimină blocajele. Da. E un exercițiu foarte bun, foarte... E bine de făcut chiar și preventiv. Să vă jucați cu degetele seara până adormiți. Da, luați degetele și le mângâiați așa un pic mai tare. Și puteți să faceți asta și preventiv. Întărește și imunitatea și vă ajută mult. Nu neapărat să așteptăm să fim răciți sau să ne doară capul, sau putem să lucrăm în mod preventiv foarte bine. Mai ales în sezonul de vară, când ieșim de la rece, la cald, din bazin, exact. Mai mergem și atunci e bine să-l facem și să menținem corpul în felul ăsta. Atunci când apăsăm și simțim o durere, în acel punct e clar că există un blocaj acolo, un blocaj al energiilor și e bine să lucrăm și să apăsăm și să facem aceste exerciții până dispare durerea. Deci nu există o durată. Eu tot întreb pentru cei de acasă, dacă durerea este foarte mare, se scurtează din intensitate sau? Dacă durerea e mare, dar nu e atât de mare încât să nu fie suportabilă, e o durere suportabilă. Cred că atunci când doare capul, te simți că strânge cu menghina, durerea aceasta e mult mai... se simte o durere eliberatoare, masând aceste puncte. Și capul deja se simte cum se eliberează de multe presiuni și tensiuni. De aici, depinde de durerile unde sunt localizate. Și e o durere suportabilă și e ușor de suportat. Am înțeles. Adică nu e supărătoare și nu ne provocăm o altă durere. Da, pentru că multe persoane adică cel puțin cei care sunt cronici și au durerile de ceva vreme, adică se simt un pic așa stânjeniți să-și mai provoace mai multă durere decât o au. De aia te-am întrebat, pentru că vreau ca oamenii să știe asta. Și plus blendul pe care noi vi l-am oferit, exercițiile să le faceți, întâi aplicați blendul și ulterior faceți exercițiile pe care Migdana ne le-a prezentat în această seară. O să vă ajute să descongestioneze foarte, foarte bine zona și atunci o să vă și calmeze în același timp, nu doar o să vă ajute la respirație. Aș vrea eu să adaug ceva. Bună seara! Eu în faza acută, discutăm de acum câțiva ani, când mai grav decât am fost, n-avea cum să fie, recomand tuturor aplicarea uleiului, exact cum spunea și Migdana mai devreme și chiar Sorina. Deci eu personal am aplicat în aceeași zi uleiul cam din 20 în 20 de minute, repet. Eram în faza acută, da? Mă întorsesem de la urgențe și am aplicat blendul, da? Din 20 în 20 de minute, timp de vreo, nu știu să vă zic, 4-5 ore. Eu personal nu puteam să-mi ating fața, deci durerea era foarte puternică, dar după aceste 4-5 ore de aplicare a blendului am reușit să fac masajul pe care tocmai Migdana vi l-a prezentat. Am avut și altă variantă, dar oricum ideea este aceeași, da? De fluidizare și de eliminarea mucusului și de curățarea sinusului. Deci, aveți încredere, aplicați blendul dacă aveți dureri foarte mari,
Și credeți-mă că după 4-5 ore de aplicare în felul ăsta, durerea cedează. Deci chiar după 4-5 ore nu mă mai durea. Și apoi puteți începe masajul, dar ideea e să faceți și cum v-a recomandat Migdana cât mai des, adică zilnic ar fi ideal ca să ajungeți în faza doar de prevenție. Mulțumesc! Mulțumesc mult, Anca. Dacă mai este cineva care vrea să pună Migdanei vreo întrebare? Întreb, eu știu că noi avem un public foarte cumințel, ei exersează cu noi și la sfârșit ne pun întrebări la sfârșit de sesiune, așa că, Migdana, dacă nu primești întrebări, să nu te superi și să știi că ai făcut o treabă minunată și ne-ai explicat aceste tehnici. Mie mi-au plăcut foarte mult și chiar am să le pun și eu în aplicare. Pe prevenție, eu nu am pe partea asta simptomatologie pe sinuzită, dar chiar am să le pun în practică. Se folosesc tuturor. Tuturor ne sunt benefice. Tocmai de asta dacă ai întrebări ulterior pe grup, vă răspund cu drag oricând. Mulțumim. Eu de asta te-am și invitat, că știu că tu explici foarte scurt și concis, iar tehnicile știam că ai să le spui pe înțelesul tuturor. Îți mulțumesc foarte mult, Migdana, pentru această seară. Sper să te revedem și în alte săptămâni de îndrumare. Mare drag.